Doamnelor și domnilor, stimați urmăritori, din partea companiei și echipei Expert Auto, vă urăm ca anul 2025 să fie un an plin de energie, rezervorul la automobil permanent la maxim și mașina gata de orice aventură. Persoanele dragi mereu alături, iar atunci când familia crește, vă reamintim că în stoc avem automobile pentru fiecare. În 2024 am creat o comunitate imensă pe toate platformele: TikTok, Facebook, Instagram, chiar și Telegram. Un sincer mulțumesc tuturor care zilnic ne privesc și ne susțin în live. Mereu vom fi gata să dăm o mână de ajutor în ceea ce ține de o alegere corectă a unui automobil. Mâine e 1 ianuarie, iar începând cu 2 ianuarie am pregătit pentru fiecare din dumneavoastră câte o mega ofertă. Mulțumim că sunteți alături de noi! Vă așteptăm cu drag pe strada Buiucani, Noua Dumbrava, companie Expert Auto. La mulți ani!